Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi voi face o lectură generală pentru luna februarie, așa că toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Balanță, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, un aspect important pe care trebuie să vi-l readuc aminte de fiecare dată la începutul fiecarei lecturi este acela că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât mesajele care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Balanță. Așa că, dragii mei, așa cum v-am obișnuit, haideți să începem și să extragem câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii februarie din acest minunat oracol al frunzelor de ceai. Și haideți să vedem. Avem prima săptămână. A doua săptămână. A treia. Și a patra. Bun. Haideți să vedem. Prima săptămână din februarie. Avem vaza. Se pare că unii dintre voi aveți un admirator secret. Cineva vă urmărește în secret, vă admiră de fapt în secret, și eu cred că această informație este legată strict de partea amoroasă, sentimentală. A doua săptămână din februarie vine cu potcoava, care ne vorbește de un dram de noroc, ceva care va veni așa, prin surprindere, și care ne vorbește despre noroc. Acum, poate să fie un noroc financiar sau poate să fie chiar și un noroc în dragoste, de ce nu? Oricum este un motiv de bucurie. Mergem mai departe și avem fulgerul în a treia săptămână. În a treia săptămână se pare că va trebui să vă controlați tare bine furia, pentru că e posibil să aibă repercursiuni destul de negative în viața voastră. Probabil că se va întâmpla sau veți avea parte de o situație care vă va scoate din sărite și veți avea tendința să fiți un pic necontrolați, ca să zicem așa, în ceea ce privește furia, dar această carte îți sugerează să încerci să domoli această furie. De ce? Pentru că poate avea consecințe destul de nefaste pentru tine. Și din câte văd, nu știu câți o să se abțină, pentru că în a patra săptămână avem un inel rupt, care îmi spune că ori o situație romantică se desparte, fiecare o ia pe drumul său, sau poate chiar un angajament la nivel profesional să se rupă, o înțelegere să se rupă din punctul ăsta de vedere al muncii, al profesiei, sau poate dacă aveți vreun asociat, aveți propria afacere și aveți un asociat, e posibil ca să se ajungă la o separare, indiferent cum, că vorbim de profesie sau de dragoste. Acum, trebuie să vă mai spun un lucru, nu este întâmplător faptul că în a patra săptămână din februarie avem totuși un pic de agitație, cu cât se apropie de fapt cea de-a patra săptămână apare așa mult zgomot. Trebuie să vă spun că pe 28 februarie vom avea parte de un eveniment astronomic și astrologic unic, de care multe generații nu vor avea parte, și anume alinierea a încă o planetă la cele 6 deja existente, despre care eu am discutat în lecturile mele. Pentru cei curioși puteți să căutați pe lista
Tarot 2025, o veți găsi acolo lecturile pentru fiecare zodie în parte, relaționate cu această aliniere planetară. Da? Am avut în ianuarie alinierea 6 planete, iar în februarie, pe data de 28, vom avea încă o planetă care se adaugă la cele 6 existente, vor fi 7. Este vorba despre Mercur care, voi cum sunteți o zodie de aer, vă va afecta din punctul ăsta de vedere al comunicării și probabil că ultimele 2 săptămâni vor fi un pic așa mai tumultoase. Trebuie să vă spun că acest eveniment care va avea loc în ultima săptămână din februarie nu va mai avea loc decât în anul 2492. Deci este un eveniment unic, vom discuta despre el, voi face desigur pentru fiecare zodie, să vedem cum vor fi energiile atunci. Noi continuăm, a fost așa o mică paranteză, noi vom continua să vedem ce vine pentru voi în viața voastră profesională, în cariera voastră, da? Să vedem ce ne spune tarotul de data aceasta. Și haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Balanță de-a lungul lunii lui februarie. Și se pare că ați avut o perioadă destul de complicată din punctul ăsta de vedere profesional, al carierei, al muncii. Avem un 3 de spade care îmi spune că ați muncit foarte mult pentru un proiect, pentru un plan și cumva în loc să primiți voi laudele, le-a primit altcineva. Sau poate că ați încercat să căutați un job, să căutați în altă parte, dar ați fost destul de dezamăgiți. În prezent avem un rege de cupe. Influența unei persoane din zodii de apă, rac, pești sau scorpion, cum de asemenea apare și o regină de bâte. Deci avem aici implicarea posibilă a zodiilor de apă și de foc. Cum am mai spus, rac, scorpion, pești sau taur, fecioară, sau berbec, leu, săgetător, mii de scuze, da? Deci avem zodii de apă și zodii de foc. În prezent, e posibil să aveți, nu știu, poate sunteți în situația în care trebuie să luați anumite decizii, ele vor fi mult mai echilibrate decât până nu de mult și eu aș spune că este cineva în vârstă care te poate ajuta să găsești ceva de muncă. Indiferent cât de dificilă pare situația, trebuie să vă mențineți calmul și măsura, pentru că și un lucru important aș zice, trebuie să fiți diplomați. Da? Să fiți diplomați și să nu... Pentru că în felul ăsta se pot rezolva anumite conflicte, poate legate de locul de muncă, sau în felul ăsta puteți reuși să găsiți ceva de muncă. Februarie vine cu o regină de bâte, care îmi spune că există, cum am văzut, o persoană în care poți avea încredere sau care te poate ajuta să găsești un loc de muncă. Cum de asemenea, făcând abstracție de situația în care poate nu vorbim de o persoană și vorbim strict de voi, atunci se pare că sunteți foarte hotărâți, nimic nu vă poate opri și luna lui februarie veți fi tare curajoși, nu o să vă fie frică de provocări și încercați să aveți așa o viziune futuristă, da, pe termen lung, să vedeți în viitor pe un termen mult mai lung. Și dacă traversați acum o perioadă un pic mai grea, este ceva temporar, nu este ceva ce va dura la infinit. Haideți să vedem cu bănuții. Cu bănuții avem o mare preoteasă. Stați să vedem care este următoarea carte, pentru că Marea Preoteasă vine cu multe lucruri. Da. Dragilor, în trecutul nu foarte îndepărtat, cineva nu a fost complet cinstit cu voi și e posibil să fi pierdut ori o șansă de a face bani, ori o anumită sumă de bani, tocmai pentru că cineva v-a ascuns niște informații. În prezent avem un 10 de monede care îmi spune că cumva veniturile parcă au început să crească și de asemenea vorbește despre noroc și am văzut tare bine cu această carte cu potcoava, da? Care anunță un noroc în bani. Se pare că este vorba strict de bani.
cumva norocul vine de partea ta și chiar dacă nu vor fi, să zicem așa, sume extraordinare, ele vin ca să te echilibreze, cumva vin în funcție de necesitățile pe care tu le ai. De asemenea, putem vorbi chiar de un obiect legat de o moștenire, un obiect de valoare sau niște bănuți care vin din trecutul vostru, la care posibil să vă fi luat gândul. Luna lui februarie, pe partea banilor, vine cu acest 2 de bâte care îmi spune că există un echilibru. Va exista un echilibru între ce intră și ce este un moment prielnic pentru unii dintre voi de a cere poate ceva bănuți în plus sau de a cere un mic ajutor bănesc. Dar în general sunteți destul de echilibrați în luna lui februarie pe partea asta financiară. Haideți să vedem. Pentru cei care sunteți într-o relație pe partea asta sentimentală, să vedem cum stați, dragilor, cei care sunteți într-o pereche formată deja. Tot îmi apar aici zodii de pământ, acum de data aceasta Taur, Fecioară, Capricorn. Foarte interesant. Haideți să vedem. Avem într-un trecut recent un paș de spade care îmi spune că ceva conflicte ușoare posibil să fie avut și poate ați avut nevoie de un pic de spațiu, da? Și poate unii dintre voi chiar ați avut nevoie și de un pic de respect. E posibil să vă fi simțit un pic obosiți, un pic încorsetați poate de perechea voastră. Și acest cavaler de monede din prezent îmi spune că cumva trebuie să lucrați împreună la relație, ca aceasta să funcționeze. Este foarte interesant. De ce? Pentru că dacă vă recunoaște, să zicem, perechea în poziția acestui cavaler de monede sau are vreo legătură cu zodiile de pământ, trebuie să vă spun că este probabil cineva foarte meticulos care totuși are acel sentiment că indiferent cum va câștiga, da? Adică atunci când aveți poate o situație conflictuală, de obicei nu știu care din voi lasă de la el, cert este că există aici o siguranță, ori în voi, posibil, ori în perechea voastră, în care să știți, domne, indiferent cum eu tot câștig. Adică are și probabil și destul de multă răbdare, aș zice, dar în principal trebuie lucrat împreună să faceți relația să funcționeze. Februarie vine cu foarte multe iluzii. Eu aș spune că dacă vorbim de o relație recent formată, atunci acest 7 de cupe este o carte destul de pozitivă. De ce? Pentru că ne vorbește despre acea dragoste de început, da, care e frumoasă, suntem cu capul în norișori acolo și totul e roz și totul e ok. Dar dacă vorbim de o relație care are ceva vreme, trebuie să vă spun că acest 7 de cupe vine cu, cum să spun eu, cu tentații, cu, cum să spun eu, cu ceea ce alegeți voi, cu deciziile pe care le luați voi, pentru că aceste decizii e posibil să vă aducă repercursiuni pe termen mai lung. Haideți să clarificăm un pic 7-le ăsta de cupe. Da, dragilor, clarificarea acestui 7 de cupe vine cu un as de bâte. Ce trebuie să știți voi? Că la voi există într-adevăr atracție foarte mare din punct de vedere fizic, din punct de vedere pasional. Asul de bâte îmi vorbește despre acea perioadă în care cumva pasiunea parcă vă rezolvă toate problemele. Eu aș spune că unul dintre voi doi nu își arată sentimentele pe față, să zicem, are o reținere, dar există atracția asta, chimia asta între voi există și de multe ori e posibil ca această chimie să fie soluția ca de fiecare dată când aveți câte o mică dispută
să fie motivul pentru care vă puteți împăca. Așa că nu veți duce lipsă nici în luna lui februarie de aceste lucruri. Acum, cei care sunteți singurei poate în urma văduviei, singurei poate în urma unui divorț sau unei separări sau pur și simplu nu ați reușit voi să vă găsiți jumătatea până acum. Dragii mei, avem un as de cupe. Începutul este interesant, aș vrea să văd. Da. Ca și zodii, mi-apare zodia Vărsător, zodiile de pământ, încă o dată se repetă, Taur, Fecioară, Capricorn, și vă spune în felul următor, că nu de multă vreme, dar într-un trecut recent cu acest as de cupe, ați început posibil o tatonare sau o nouă relație, ca să zic așa, destul de intensă, sau intenția cel puțin de a începe o relație. În prezent sunteți un pic, cum să zic eu, vă regăsiți speranța. E ca și cum ceva începe să devină realitate. Sunteți într-o perioadă în care, chiar dacă poate ați fost nefericiți în ultima vreme, dragostea e în drum spre voi. Este o speranță care îți dă o anumită forță, forța aia de a merge înainte și de a avea mai multă încredere în voi și în puterile voastre. Așa că sunteți foarte optimiști în prezent. Unii dintre voi, desigur, cei care se regăsesc cu acest mesaj. Regina de monede îmi spune că poate să fie implicația unei persoane din zodii de pământ, așa cum v-am mai spus, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar cel mai important este că acest personaj posibil să fie cineva care este stabil din punct de vedere material, asta în primul rând, și eu aș spune că este o fire destul de independentă și care, cum are nevoie de stabilitate din punct de vedere financiar, material, trebuie să vă spun că, de asemenea, simte nevoia să aibă această siguranță și pe viitor. Da, este o persoană destul de sigură pe sine și o persoană familistă, care întotdeauna este acolo pentru cei dragi, care se implică și care în permanență are ceva pus deoparte pentru cei dragi, pentru familia sa. Să zicem așa, ignorând un pic acest personaj, putem spune că situația, per general, în luna lui februarie, pentru voi, dragilor, care sunteți singuri, este o situație în care voi trebuie să scoateți la iveală acele calități care vă descriu, care vă... Nu trebuie să fiți altcineva decât sunteți. Nu trebuie să fiți disperați în a atrage pe cineva, pentru că aveți tot ce vă trebuie ca iubirea să vină în viața voastră. Așa că este încă o carte, în afară de steaua, care îmi spune că dragostea vine și pe strada voastră, în sfârșit. Doar că scoateți la iveală ceea ce simțiți. Nu fiți altcineva. Fiți voi înșivă, iar asta vă va ajuta să avansați. Dacă doriți să avansați, desigur, în respectiva relație, viitoare relație. Haideți să vedem ce zile importante avem și avem data de 6 februarie sau o zi de vineri, în care ceva se va finaliza și unde voi va trebui să dați drumul unei anumite situații sau unei anumite relații sau unei anumite persoane. Există, după cum bine vedem aici, avem pe Venus care îmi spune că trebuie să vă gândiți, să vă gândiți la voi și să spuneți, dom'le, eu merit mai mult. Eu nu mai am nevoie de cutare situație, eu nu mai am nevoie de cutare relație, pentru că îmi face rău. Da, să vă crească un pic autoestima și eu aș spune că
ceea ce vouă vă face bine, ceea ce voi vă doriți. Pentru a reuși să aveți aceste lucruri, cumva va trebui să dați drumul la ceva. Fie el poate, fie ea o relație, fie el o anumită situație, trebuie să le lăsați să plece din viața voastră, pentru că numai în felul ăsta veți avea parte de recompense bune, de reușite, da? Și în felul ăsta se activează o dorință de-a voastră. De asemenea, avem data de 2 sau la 2 zile după data de 2 sau în 2, maxim 2 săptămâni. Asta înseamnă undeva jumătatea lui februarie, în care apare un progres. Apare un progres foarte bun. Deci astea sunt datele importante pentru voi și de care va trebui să țineți cont. Acum, haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită importanță de-a lungul lunii lui februarie, cum de asemenea puteți să vă regăsiți chiar inițialele propriului nume. Și începem cu litera E, litera C, litera T, litera K de la kilogram, litera V, litera C încă o dată. Se pare că pentru unii este importantă această literă. Litera P și litera X. Inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi puteți interacționa. Ca și zodii, trebuie să vă spun că predomină zodiile de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător, și zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Acum, haideți, dragilor, să vedem care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Balanță de-a lungul lunii februarie. Care este mesajul pentru voi? Și haideți să vedem ce ne spune. Spune așa: nu contează ce se întâmplă, nu contează cât de departe crezi tu că ești față de ce ți-ai dorit să fii, niciodată să nu te oprești în a crede că va deveni realitate. Trebuie să ai acea credință că lucrurile vor funcționa, indiferent cât de lung este drumul, până la scopul pe care tu ți l-ai propus. Acum, așa mai pe simplu, da? Am încercat așa o traducere cât mai coerentă, dar mai pe simplu, de fapt, ți se spune că nu contează lucrurile care vin în viața ta, nu contează că tu consideri poate de multe ori că ești departe de a ți se împlini un anumit plan, un anumit proiect, o anumită dorință. Niciodată să nu te îndoiești și să-ți pierzi încrederea în tine și că să te dezamăgești și să spui niciodată nu o să reușesc. Dar nu trebuie să faci lucrul ăsta. Trebuie să ai acea credință că lucrurile în sfârșit vor funcționa. Este de fapt un îndemn de a gândi pozitiv, de a nu gândi negativ, pentru că odată ce gândești negativ este un cerc vicios. Este acea, cum să spun eu, ceea ce tu gândești, aia transmiți și aia atragi. Și atunci dacă gândești numai negativ, probabil că vei atrage numai lucruri negative și tocmai acesta este mesajul pentru voi, dragilor. Nu fiți dezamăgiți, gândiți pozitiv. Chiar dacă drumul nu este atât de scurt pe cât v-ați fi dorit voi și este poate un drum mai lung, trebuie să vă aduceți aminte că viața în sine este un drum.
și de multe ori parcă nu e atât de interesant scopul sau capătul acestui drum cât este de interesantă călătoria. Așa că cam acesta este mesajul cu tâlc al universului, al divinității, al cui vreți voi, pentru voi, dragilor din Balanță, în luna lui februarie. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc ca luna lui februarie să fie o lună cât mai liniștită, nu vă pierdeți cu firea, că ați văzut, sunt lucruri care de multe ori din cauza furiei și a frustrării tindem să comitem greșeli de multe ori ireparabile și care ne vor afecta pe termen lung, așa că multă calmitate, multă lumină în suflete, în gânduri și desigur multă energie pozitivă, gândiți pozitiv. Eu mulțumesc din suflet tuturor celor care și-au adus aportul în dezvoltarea acestui proiect pe care eu l-am deschis aici pe YouTube, prin mesajele voastre, prin like-uri, prin distribuiri, prin faptul că v-ați abonat, și e o invitație pentru toți cei care încă nu au făcut-o. Dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut acest gen de lecturi, eu vă aștept și vă invit cu mare drag să vă abonați, să ne întâlnim ca de fiecare dată la fiecare lectură. Mii de mulțumiri încă o dată tuturor și până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor!